Salut! Sunt Vio, sunt guitar coach și bine ai venit pe canalul meu. Astăzi îți voi arăta câteva lucruri de bază pe care orice începător ar trebui să le știe. În primul rând, corzile se numerotează în felul următor. Coarda cea mai subțire e coarda 1, următoarea coardă e 2, 3, 4, 5, iar coarda cea mai groasă e coarda 6. Coarda cea mai groasă este coarda Mi sau litera E. Coarda a 5-a este coarda La sau litera A. Coarda a 4-a este coarda Re sau litera D. Coarda a 3-a este coarda Sol sau litera G. Coarda a 2-a este coarda Si sau litera B. Coarda 1 este iarăși coarda Mi sau litera E. Freturile se numerotează în felul următor: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vom vedea niște puncte. Acestea ne ajută să ne orientăm mai bine. Avem punct pe fretul 3, fretul 5, fretul 7, fretul 9 și fretul 12. Atunci când o vom acorda, chitara va fi în felul următor: E, A, D, G, B, E sau Mi, La, Re, Sol, Si, Mi. E foarte important ca poziția chitării să stea la un unghi de aproximativ 30-40 de grade, dar să nu stea niciodată în jos. Chitara trebuie să stea perpendicular, nu o trag spre mine, nu stau așa, stăm cât mai drept. Degetul mare în spate va veni întins, în felul următor. Încheietura vine cât mai natural, da? Nu vine îndoită, nu vine așa, ea vine normal, cât mai natural. Mâna dreaptă vine în felul următor, da? Închidem astea 3 degete, închid degetul mare, pun pana cu vârful spre unghie, spre mine și pun degetul mare pe pană. Degetele acestea le țin închise, iar pana o trag mai spre mine dacă am nevoie de mai multă stabilitate în cazul unor exerciții, sau o țin un pic mai în față, un pic mai relaxată. Ea se și mișcă un pic pentru că trebuie să alunece de pe o coardă pe alta atunci când fac strumming, când dau pe corzi și fac un ritm. Ea trebuie să fie mai relaxată. Asta a fost lecția de azi. Lasă-mi în comentarii ce anume vrei să îmbunătățești, unde ai dificultăți, iar eu îți voi răspunde. Dacă ți-a plăcut acest video, lasă-mi un comment, un like și un subscribe și ne vedem în următorul video. Mult succes!